Bună ziua, dragile mele! Ce faceți? De astăzi începem o nouă lună, însă eu am să continui să citesc din cartea Un an de înțelepciune pentru femei, 365 de meditații din Proverbe de Debbie Bryson, iar lectura de astăzi, 1 aprilie 2023, se numește Bunătate omenească. Cel neprihănit se îndură de vite, dar inima celui rău este fără milă. Proverbe 12:10. Acest proverb vorbește clar despre decență, bunătate umană și sârguință. Un bărbat evlavios sau o femeie evlavioasă sunt întotdeauna binevoitori. Nu este nicio urmă de răutate în ei. Această caracteristică se va vedea în toate faptele lor, de la a nu uita să-și hrănească animalele, la a nu omite să deschidă ușa pentru o mămică tânără care intră în magazin cu un copil în brațe. Bunătate înseamnă a ne asigura că am observat nevoile celor din jurul nostru și apoi a face ceea ce putem și ce ar trebui în această privință. Cealaltă latură a acestui proverb conține o afirmație interesantă. Dar inima celui rău este fără milă. Chiar și cele mai bune fapte ale celui rău sunt fără milă. Asta poate însemna că unele fapte par a fi acte de bunătate pe din afară, dar în cele din urmă rănesc mai mult decât ajută. Chiar acum, în numele binelui, mișcarea, natalitatea controlată oferă prezervative și aborturi tinerilor. Acestea transmit mesajul că totul este bine atâta timp cât nu există o urmare fizică a promiscuității sexuale. Însă, aceleași fete se îndreaptă spre casă cu un mare gol în inimă în urma unui avort, deoarece nu erau pregătite pentru asemenea devastare. Iar aceasta este o adevărată cruzime. Știați că 33% din femeile din America avortează, dar aproape nici una nu va vorbi vreodată despre asta și unele nici măcar nu vor spune cuiva vreodată. Ele vor trăi cu o rușine tăcută și o durere neexprimată. Surorile mele, simt împreună acelea dintre voi care aveți acest gol în inimă, chiar și după mulți ani. Organizația Focus on the Family, adică Investește în familia ta, a scos o broșură excelentă cu titlul Vindecarea durerii. Aplică în viața ta și pune în practică. Cu câțiva ani în urmă, prietena mea mi-a spus mărturia ei, care includea vizita la o clinică de avort, singură, la vârsta de 17 ani. După ce a terminat de vorbit, s-a întors și mi-a spus: acum cred că nu mă mai iubești. În momentul acela am observat durerea care o frământa ani de zile. Prietena mea a urmat un studiu biblic online oferit de Fundația Vindecarea Inimii și acum conduce alte femei pe calea restaurării. Cum vi s-a părut lectura de astăzi, dragile mele? Cu drag, iubire și multă pasiune, Carmen.